v-am regăsit la un nou episod pe acest canal. E bine, astăzi nu suntem pe calculator, suntem pe telefon. Da, acest e bine, suntem pe telefon. După cum se vede, suntem pe telefonul meu. Mă scuzați pe mine că n-am mai postat de mult, au fost sărbătorile, ajunul, toate astea. By the way, Crăciun fericit. Și astăzi, după cum se vede, ne jucăm Sonic Forces. Deci da, ne jucăm Sonic Forces. Nu cumpărăm nimica, băi fraților, nu cumpărăm nimica. Ok. Și iertați-mă o leacă pe mine. Astăzi o să dăm câteva meciuri și o să vedem dacă o să vă placă acest episod sau nu. Fiindcă, nu știu, cred că o să vă placă, nu fac episod cu oricare vreți. Și by the way, puteți deveni membru de la mine pe canal dacă vreți, dacă nu, faceți voi cum vreți. Pentru a deveni membru trebuie să-mi lăsați un mesaj pe TikTok. Uite, dacă îmi scrieți un mesaj pozitiv sau negativ, nu contează, în glumă gen, puteți deveni un membru de al canalului. Și o să ne jucăm acolo, o să ne jucăm duo, trio, squad, ne jucăm ce vreți voi. Doar că acum noi avem două caractere, Sonic și ăsta, cum îl cheamă? Să-ți ăleacă. Îl cheamă pe ăsta Vector. Nici eu nu mai știu prea bine caracterele. Deci doar uitați-vă la câte caractere sunt în jocul ăsta. Lasă-mă odată, lasă-mă că nu mai pot. Ok, bă, deci, cred că îl vreau pe Classic Sonic. Cred că îl vreau ce mă... Nu, fiți atenți și pe care îl vreau eu. Și Movie Shadow. Mamă, cum ar fi asta? Bă, da, chiar, da, chiar să-mi trimiteți și mie o leacă în comentarii dacă îl aveți pe Movie Shadow și să spuneți cum măi. Ia, Rim Sonic. Mamă. Bă, da, avem multe Red. Mă, asta ce caut aici, mă? Bă, ăștia nu-s caractere din Sonic. Asta nu-s caractere din Sonic, nu? Burning Blast. Burning Blaze. Bă, avem ceva, nu am ce să zic. Ok, hai să-i dăm un match. Îi dăm cu bine. Uitați aici, loading-ul ăsta de când m-am mai jucat eu. Și by the way, să-mi spuneți dacă vreți episod de Sonic Forces. Nu știu că sunteți deja pe Sonic Forces, dar eu nu mă refer la speedrun și la ala de calculator, dacă știi la ce mă refer. Ok. Bă, da, mă las cu Vector. Doamne, l-am vrut pe Sonic, nu l-am vrut pe ăsta. Doamne. Hai, n-am luat puterea aia, mă. Ok. Ok, băgăm o capcană așa. Sper să nu se vadă la boxurile alea. Bă, da, eu am uitat ceva. Că tu n-ai apăsat pe butonaj de like. Deci, bă, serios, mă, tu. Eu chiar mă joc jocul ăsta fără nicio încurajare, acum scrieți. Uite, că să și pe primul loc. Și pe primul loc. Bă, da, și pe primul loc și tu n-ai dat like. Efectiv. Mamă. Și pe mine mă cheamă Sweet Crow. Bă, da, înainte, dă și tu un like, măcar un like. Că uite, am postat un short și a făcut 3 like-uri ăla. Tu de ce nu poți dai like la videoclipuri, a? Yes. Ok, au dat atât. Ok. Silver. Mamă, da, ce... Bă, vreau măcar caracterele astea basic. Ia, mă. Ia, thanks. Mamă, ce era să le iau. Era să le iau, uite, mă. Bă, dar
dacă jucam cu Sonic. I-am făcut și o leacă de upgrade. Și hai. Hai bă, odată. Hai că eu să-l aprind. Level 2, level 1, level 1, level 1. Deci primul sunt eu de pe lista aia. Ok. Nea, bă. Repede? Bă, da, ce bine cam ăsta de gheață. Știi zice? Că se potrivește bine. Mamă, eu nu știu dacă vreodată o să treacă prin spațiul ăla în care am trecut. Bă, da, bă, deci vă jur că Sonic Forces-ul ăla de pe calculator, bă, au fost extrem, bă, da, bă, vi-l recomand la 9 lei, la 10 euro, la 9 lei, la 9 euro, 9,99, nu știu, la 9,99 l-am luat, la prețul. Nu știu, eu l-am luat de ajun atunci. Eu nu știu de voi dacă l-am sau. Bă, da, chiar. Este oare o metodă pentru a lua gratis? Că știu că Vărmul mi l-a luat odată gratis. Că a fost el odată la mine acasă. Și, cum îi zice? Mi l-a luat gratis. Cred că l-a luat pe un set ceva, nu mai știu nicio. Dar vă rog eu mult. Dacă se poate gratis. Dați mesaj ori pe Instagram, ori pe TikTok, vă rog. Hai. Mamă. Mi-a dat... Bă, da, chiar, eu de ce stătea pe reclabiger? Eu de ce stau pe reclabiger? L-am deblocat pe scodiță, este! Deci eu nu știu de ce stătea pe reclame acolo. Ok, tace că vreau să văd dacă am deconectat. Shadow? Și asta. Deci am 85 pe Shadow, 7 doar 500. 5 milioane am de dat. Bine, am de dat 5 milioane, trebuie să dau un punct. Clasițul. Bine, spildea. Vai, deci cum era spildea? Ok. Mai avem? Este că mai avem aici. Nu mai avem. Ia stai. 8 ore. Du-te, bă, de aici. Nu am niciun bani să mă bat. Nu dau banii să mă bag cu capul în pământ. Bă, da, eu să ajung mai cu capul. Să-ți spune și pe olea că de ce stătea naibii cu reclama în față. Mă, eu nu știu ce le fac. Bă, iese țâțălor, cu țâțălor. Ce să te... Bă, da, bă, ce doamne. Bă, erau roboți. Bă, nu suntem într-o mapă. Într-o mapă din aia. Bă, eu m-am băgat în propria capcană. Bă, nu roboții aia din Sonic the Hedgehog 3. By the way, mâine se lansează Sonic the Hedgehog 3. Cred că o să postez pe TikTok o secvență din Sonic the Hedgehog 3. O să postez, cred că, o secvență. Ok? Haide, că-s primul loc. Bă, dar ăștia chiar sunt roboți din film. Adică nu mă așteptam la asta. Jur că nu mă așteptam. Ok. Primul loc. Așa. Bă, da. Mă enervează rău reclamele astea. Hai, gata, că acum se termină și reclama asta, nu mai pot. Haide! Hai, bre. Locul ăsta e bun, fraților, haideți.
mesaj. Ok. Și cam asta a fost episodul. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like și ne auzim data viitoare. Pa, pa!